Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Este cel mai tare episod din Brawl Stars. Cred că dintre cele mai tare episoade de Brawl Stars chiar din lumea întreagă. Pentru că cea mai șmecheră chestie. Am făcut eu un cont nou astăzi. Cam când am venit de la școală. M-am schimbat și am mâncat. Și n-am avut teme. Cum ar veni că n-am avut teme. Pentru că noi nu avem teme în prima zi de școală. Și, bine, eu am venit, am făcut un contuleț și după aceea am făcut niște box. Am deschis și efectiv nu mi-a picat nimic. Din ultimul box, dintr-un mega box, l-am deschis și am zis 100% din nou 5 iteme. Și l-am deschis și am urlat pentru că mi-a picat 9 iteme, jur. Deci, păcat că nu poți să faci cumva ca să faci așa înregistrare și să vezi cum ți-a picat. Din păcate. Dar, hai să vă arăt ce brawler mi-a picat. Sunt super șmecher. Bine, unii foarte șmecher. El Primo, Rico, Jackie și Bea. Nu vine să cred. Așa ceva, deci nu vine să cred. Jur pe viața mea. Deci jur pe viața mea că mi-a picat. Să mă efectiv, cum să spun, să mă credeți, pentru că eu nu vreau să mint, deci chiar e adevărată chestia asta, nu mint, ok, nu mint, și da, cam acesta a fost episodul, ne vedem la unul nou, pa, credeți-mă, vă rog.